Salutare, sunt Sergiu și astăzi vom cupla o semiremorcă. Am ajuns la parcare, ne apropiem de semiremorcă. Am intrat cu cupla sub semiremorcă. După ce am intrat, putem ridica trăgătorul ca să se ghideze mai ușor pe cui. S-a cuplat. Vom lăsa motorul pornit pentru că în timpul operațiunii mașina va alimenta cu aer și semiremorca, iar dacă ne grăbim, putem pleca atunci când ne urcăm în mașină. Aprindem pozițiile, pornim și avariile ca să verificăm și luminile după cuplare. Vom conecta furtunele de aer. Cablu ABS. Trebuie și siguranță. Cablurile de curent. Unul e cu pinul plin, celălalt gol. Invers nu se pot pune. Și ultimul furtun de aer. Și acum dăm drumul la frâna de mână. Ca să putem pleca de pe loc, mă uit să avem toate bolțurile de prindere pentru container, anvelopele cât de cât să nu fie atinse, tăiate, în borduri, luminile, semnalizări, poziție. Bineînțeles că vom mai avea nevoie de un coleg după ce ne vom pune în mișcare, care să ne spună dacă avem și stop pe frână. Altfel, de unul singur nu poți verifica. Și ridicăm picioarele. Am terminat operațiunea de cuplare. Și ne mai asigurăm încă o dată că siguranța este trasă și nu va ieși afară. Eurolook Trans. It's time for you to drive with us.